mă așteptam să fiți atât de curioși despre Ștefan. Da, a semnat un contract cu o echipă de fotbal în Italia și nu va mai veni la cursurile de programare. Chiar are alte priorități. Acum putem să revenim la problemele noastre de aici? Da? Mulțumesc! După cum vă spuneam, putem aborda în mai multe feluri problema asta și se pare că metoda recursivă este una utilă, cu scrie mai puțin cod. Dar țineți minte ce v-am spus lecția trecută și anume, orice metodă recursivă am aborda, ea poate crește complexitatea în timp exponențial dacă numărul de autoapelări ale aceleiași funcții este foarte mare. Și atunci trebuie să analizăm mai multe... Dar e evident că nu vom folosi o metodă recursivă, cum ați explicat-o acum la tablă. Putem folosi memorizare și vom scădea complexitatea în timp a programului recursiv. Dar trebuie să ne învățați memorizare. Da, ai dreptate, dar nu am ajuns la lecția asta. Trebuie să o luăm pas cu pas, adică există o ordine logică a lucrurilor pe care trebuie să o urmăm. Ceea ce îmi spui tu e natural după asta. Sigur, sunt și alte rezolvări, dar trebuie să înțelegem mai întâi ce am învățat până acum. Și după aia să trecem la alte soluții mai complexe, poate mai eficiente. Și atunci de ce nu grăbim puțin pasul? Adică, da, bine, înțeleg că trebuie să știm recursivitatea pentru divide Timpera, Flatfield, BFS și toate alea, dar haideți să le facem o dată. Cine a spus că nu le vom învăța? Tot ce ți-am spus este că vreau să o luăm pas cu pas, adică există o logică. Trebuie să învățăm bazele mai întâi și apoi trecem la chestia asta. Nu mi se pare, adică, da, e ceva nou, însă nu-i programare dinamică sau calcul distanței Levenstein pe care tot v-am rugat să ne predați în ultimele lecții. Ok. Ți-am spus deja că nu voi discuta despre subiectele astea. Uite, deja ai enumerat vreo 5 capitole sau 5 algoritmi mult prea avansați pentru nivelul tău. Adică chiar ar trebui să iei bazele, să le stăpânești și abia apoi să trecem la algoritmi mai complexi. Vrei să sar la niște subiecte pentru care nu ești pregătit. Poate că nu sunt pregătit, însă vreau să fiu cel mai bun la Olimpiadă. Trebuie să le știu. Toți ceilalți le știu, iar eu nu. Trebuie să le știu. Nu ți se pare că ai folosit de foarte multe ori trebuie să știu și n-ai folosit niciodată trebuie să înțeleg? Care e diferența? E o diferență foarte mare și clară. Uite, cu toții știm să mergem pe bicicletă, nu-i așa? Dar nu ne ducem să concurăm la Tour de France sau nu ne-am propus să facem chestia asta. Adică trebuie mai întâi să o luăm pas cu pas. Nu știu. Tu vrei să înveți niște algoritmi foarte pompoși, că ai învățat niște denumiri, dar dacă nu știi să-i aplici, ce faci? Păi știm, pentru că am folosit odată, vom folosi a doua oară și a treia oară. Va fi logic. Logic, zici. Voi ați înțeles ce vrea Mihai? El zice așa: hai să învățăm lucruri care sunt mult peste nivelul nostru. Chestia asta are o denumire, se numește dopaj intelectual și este una dintre cele mai periculoase tehnici de învățare. Pentru că voi aveți impresia că învățați, dar de fapt nu o faceți. Voi memorați niște instrucțiuni. Și hai să zicem că printre voi sunteți unii care sunteți mai abili. Ok. Dar o să schimbați niște variabile acolo, în instrucțiunile respective și probabil că o să vă funcționeze ceva. Dar dacă nu știți exact ceea ce trebuie să schimbați, ce o să faceți? Nu vă gândiți că s-ar putea să fie o problemă cu asta? Bun, poate că problema asta nu va aparține, nu e vina voastră, nu va aparține vouă. Nu. E a profesorilor care au metoda asta de predare. Dar
ei o fac pentru că nu au timp, pentru că vor rezultate foarte repede, pentru că sunt părinți de-ai voștri care vor ca voi să aveți rezultate cât mai repede și ei sunt puși sub presiune. Dar întrebarea mea pentru voi este, voi de ce acceptați chestia asta? Că până la urmă, la ce vă folosește dacă nu înțelegeți? Luptați ca să înțelegeți. Asta este menirea profesorilor. Să vă învețe. Și dacă nu vor, mergeți mai departe, pentru că nu toți sunt la fel. Dorința asta a voastră de a fi primii pe VArena, pe PB Info, la câte probleme ați făcut, sau să fiți primii pe clasamentul Olimpiadei de informatică sau la alte concursuri, mai știu eu de care, este pur și simplu greu de înțeles și nu vă ajută cu nimic. În sensul în care s-ar putea să vă împingă departe de materia pe care trebuie să o îndrăgiți. Și până la urmă, la ce vă folosește? Concursurile se vor termina, temele se vor termina, profesorii vor avea alte serii de copii, alte generații și vor uita de voi. Și în final, tot ce va conta este ceea ce ați învățat voi la un moment dat. Dacă veți continua cu acest dopaj, veți remarca la final că ați rămas cu prea puțin din ceea ce este esențial. Deci nu ne învățați memorizare. Pare rău, dar nu. Nu acum. Mihai, ce faci? Plec. Eu vreau să fiu numărul 1 la Olimpiadă și dumneavoastră chiar m-a ajutat să fiu cel mai bun. Încerc, dar nu așa. Nu pot să aștept până când vreți dumneavoastră să ne predați memorizare. Unii deja o predau. Și mă duc la cineva care e dispus să mi arate. O zi bună. O zi bună. Ce faci, mă? Hai să mergem noi să ne învață nimic. Ce ai păzit? Păi mi-am dat laptopul. Ok. Nu vă supărați, cred că pe rândul 8 a spus semnul greșit. Nu este, minus este plus. Da, ai dreptate. Aici trebuia într-adevăr să fie în minus 1, așa e. Și da, cred că o analiză a metodelor de abordare ar fi utilă. Puteți să ne arătați? Bun, păi nu știu. Hai să analizăm metodele în cazul ăsta. Deci spuneam că dacă folosim partea de recursivitate aici, este clar că lucrurile nu o să fie afectate, adică complexitatea este ok. Dar ce se întâmpla dacă problema ne cerea să facem un pas în plus, poate nu aveam aici un modulo, ne cerea suma pătratelor perfecte, lucrurile se complicau puțin, trebuia să gândim